Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia din timpul weekendului, desigur la nivel de potențial, și vă rog de aici să vă luați informațiile care vă sunt vouă personal utile. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, atenție și pentru mesaje, pentru că sunteți minunați, iar dacă este prima dată când mă asculți și rezonezi cu informațiile, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Așa cum am spus și ieri, în weekend energia se mai liniștește puțin. Vorbesc strict despre energie, nu despre tranzite astrologice, căci la nivel astrologic avem de furcă. Foarte multe lucruri se întâmplă și am toată convingerea că resimțiți fiecare dintre voi personal această energie, această încărcătură aparte, să o denumim așa. Știți deja faptul că urmăresc toate evenimentele la nivel de tipare și am observat încă de aseară că lucrurile cumva se schimbă și că se petrec acele evenimente despre care vă vorbeam, pretutindeni în lume, ceva la nivel de câmp electromagnetic s-a schimbat, iar recomandarea mea, ca de la om la om pentru voi pe parcursul acestui weekend, este să aveți foarte multă grijă de voi, de sănătatea voastră, de corpul vostru și să vă odihniți. Vă reamintesc că noi suntem într-un an nouă, pe un final și într-un punct de finalitate a epocii apei și pământului. Intrăm cu pași repezi, mult prea repezi, în epoca focului și aerului. Și asta se va întâmpla sau va fi marcată mai profund așa în anul ce urmează, la sfârșit de lună februarie, de conjuncția dintre Neptun și Saturn. Saturn reprezintă disciplina, realitatea, granițele, structura, iar Neptun iluzia, visul, idealismul, spiritualitatea și dizolvarea granițelor. Asta înseamnă că la nivel de ideologie și de structură vom trece prin transformări, la nivel social vom trece prin transformări. Practic, Neptun și Saturn se întâlnesc istoric vorbind sau ciclic vorbind odată la 36 de ani. Ultima dată au fost într-o conjuncție foarte puternică în semnul Capricornului în anul 1989. Pentru noi în România știm ce a însemnat asta, știm și cât de entuziasmați am fost și cât de naivi pe de o parte am fost, pentru că am crezut în binele suprem și iată că lucrurile s-au dovedit a fi exact așa cum le-ați trăit fiecare dintre voi. De asemenea, putem sparge această perioadă de 36 de ani, că sunt cicluri de 7 ani și din când în când mai avem câte o ocazie să facem câte o schimbare, însă noi nu prea ne dăm seama pentru că ne-am obișnuit să stăm foarte mult într-o zonă de confort. Ce face diferența în viața unui om în fața așa zisului destin este reacția, modul în care se raportează omul respectiv la ceea ce se întâmplă, pentru că există probabilități. Există într-adevăr ceva predefinit în viața fiecăruia dintre noi, dar și probabilitatea ca tu să poți să schimbi pe aici, colo, într-o anumită măsură, ceea ce se întâmplă în funcție de cum te poziționezi în fața situației respective. Cam atât avem noi liber arbitru la îndemână din punctul meu de vedere. Sigur că se poate să mă înșel, sigur că nu dețin adevărul absolut. Ce legătură are asta cu noi la nivel personal? Acum Saturn și Neptun sunt în apropiere unul de celălalt ca energie și ne arată cât de mult am permis, cât de mult nu ne-am asumat, cât de mult ne-am martirizat, cât de mult ne-am jertfit și cât de mult ne-am dat puterea în exteriorul nostru. Tot timpul am așteptat din afara noastră să vină un salvator care să ne rezolve viața. Vom vedea ce va mai fi, dar în acest weekend energia este fix așa, graniță personală. Gândește-te ce ai făcut acum 36 de ani, desigur, dacă ai vârsta potrivită sau ce s-a întâmplat în viața ta, pentru că întreaga viață este ciclică. Tensiune între realitate și ideal, poate la nivel de relații, poate în modul în care îți câștigi banii, poate în legătură cu ceva anume. Părerea ta poate fi profund zguduită. Iar în weekend te poți odihni, pur și simplu te poți odihni. Există un dialog puternic între Jupiter, Soare și Pluto. Toate aceste lucruri, această energie îți arată că nu are de ce să-ți fie rușine, îți arată că și tu poți face anumite lucruri, îți arată că ești singurul care poate lupta pentru idealurile tale, că ești singurul care poate lupta pentru pâinea pe care o pui pe masă.
Uite, ne așteaptă câteva zile în care te poți odihni, în care poți citi, te poți relaxa. Este și un weekend în care poți pur și simplu să treci dincolo de o iluzie, să pui cap la cap niște informații, să înțelegi niște lucruri prin contemplare. Este o perioadă în care poți fi inspirat, în care îi poți inspira pe ceilalți, revii asupra unor lucruri, poți reveni asupra unor lucruri cu mai multă inspirație. Este un weekend de evadare, să știți, în care pe semne că plasa nu lucrează până la cel mai mic nivel, un weekend în care ai nevoie de tact și de diplomație pentru a-ți atinge scopurile, în care nu este recomandat să ne certăm unii cu ceilalți, în care nu este recomandat să intrăm în conflicte. Este și un weekend în care poți să conștientizezi cât de puternic ești, prin tot ceea ce faci tu, de la cel mai înalt nivel până la cel mai mic nivel. Orice îi face, să abordezi totul cu blândețe. Asta te va ajuta pe tine foarte mult. Poate fi vorba și despre o interacțiune dintre voi și cineva drag vouă cu mai multă blândețe, cineva să aibă nevoie de ajutorul vostru sau să fie vorba despre o conversație blândă, o conversație unde este nevoie de diplomație, de tact. Și viitorul, să-ți planifici viitorul trăind în prezent. Oamenii nu trăiesc în prezent, trăiesc ori în trecut, ori în viitor. Se gândesc la ce vor face mâine fără să-și dea seama că încă nu au ajuns acolo. Se gândesc la ce au făcut în trecut, dar nu conștientizează că ei sunt în prezent, în momentul respectiv. Oricineva se interesează despre soarta ta, ce faci tu, oricineva te ia în considerare, ori este vorba despre o perioadă în care ceea ce faci acum, sentimentele tale, gândirea ta, mentalitatea ta va conta foarte mult în viitor și nu avem timp de pierdut. Saturn guvernează timpul și în acest moment îți spune în felul următor: dacă tu îți dai puterea și pierzi timpul și nu faci ceea ce este potrivit pentru tine, lasă că vor face alții, dar apoi să nu spui că ai fost o victimă. Abilități extrasenzoriale, o conexiune telepatică. Cum? Prin plasa aceasta energetică, prin egregorul mentalului colectiv. S-a întors asul de spade, o epifanie, o conversație, poate fi o conexiune mentală foarte puternică cu cineva. 4 de bâte, planuri în familie, 2 de cupe, 7 de cupe. Poate fi o perioadă foarte bună în care toată lumea să se odihnească. Uite, 7 de cupe este o carte care aduce în viața noastră posibilități, aduce și foarte multe iluzii, aduce și un fel de dolce far niente. Poate fi o perioadă de câteva zile în care să respirați, pur și simplu să faceți așa lucruri absolut normale, să nu puneți presiune pe voi. Poate fi vorba în unele cazuri despre oameni care se întâlnesc și discută, dar fără stres, despre viitor, se întreabă cum să facem să ne fie mai bine. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre un eveniment important la care mergeți acum, o petrecere la care mergeți, sau pentru alții dintre voi poate fi exact momentul în care dintr-o dată vă treziți mai profunzi, mai spirituali, mai melancolici, mai nostalgici după caz și vă întrebați unde, ce voi face de acum înainte, unde voi fi, alături de cine. Auziți ceva, niște informații despre un cuplu, despre o familie, niște informații prețioase pentru voi. Este un secret care poate ieși la suprafață, este o informație pe care o vedeți, o descoperiți acum. Este un weekend de detașare, să știți, de tensiune, de încărcătură. Înalta preoteasă, o veste importantă. Unii dintre voi puteți sta de vorbă cu cineva cu care nu ați mai vorbit de mult timp. Despre alții dintre voi cineva se interesează. În zona tehnologiei vă caută cineva, profilele din mediile de socializare, se întreabă ce mai faceți, cum mai sunteți. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă în care aflați niște lucruri importante, ori despre membrii familiei voastre, ori în legătură cu o situație care era de interes pentru voi. Uite, se luminează ceva. Vedeți, aflați un răspuns.
Cineva îți spune da, o călătorie poate fi aici pentru unii dintre voi sau cineva care părea că s-a detașat așa, acum poate reveni. Este o perioadă în care unii dintre voi vă faceți planuri de călătorie, alții dintre voi vă gândiți foarte serios la viața voastră pentru că aveți nevoie de mai multă stabilitate. Pentru alții dintre voi este ajutor din partea cuiva, pentru alții dintre voi poate fi curățenie, tot felul de lucruri, dar care sunt utile. Este o evadare din rutină pentru foarte mulți oameni. Un bun prilej să evadăm din rutină, un bun prilej să ne eliberăm puțin de responsabilitatea zilnică și de griji. Iar pentru alții dintre voi este un eveniment frumos la care participați, care poate fi de natură spirituală. Poate fi vorba despre un sfat, cineva vă sfătuiește în niște demersuri, într-o situație care a fost complicată și aflați un răspuns important, vă luminați mintea despre ce decizie să luați și cum să procedați în viitorul apropiat. Pe zona planului material pare a fi un weekend în care marea majoritatea oamenilor s-ar putea să facă cumpărături pentru casă, alți oameni s-ar putea să aibă discuții, să facă planuri, nu apar monede, pe semne că este un weekend mai degrabă pentru odihnă. Poate oamenii nu cheltuie atât de mult în această perioadă, poate fi vorba despre sfaturi, despre discuții pe care le aveți cu cineva, cu prieteni, despre locul vostru de muncă unde sunteți implicați în niște situații sau aveți parte de un stres și nu știți cum să gestionați situația respectivă. Veți fi mai luminați, veți fi mai încrezători că ceea ce vă apasă, tensiunea respectivă, se dizolvă încet, încet. Unii dintre voi apare o schimbare de ultim moment. O discuție serioasă cu cineva. Este un weekend pentru gânduri foarte serioase, pentru planuri foarte serioase și foarte profunde, care implică niște demersuri oficiale. Alții dintre voi ajungeți într-un loc sau atingeți o stare anume. Tandemul, uite, o sincronicitate, o alianță, un parteneriat, uniune și colaborare. Se poate rezolva ceva ce are legătură cu stima de sine sau cu banii familiei voastre, se poate rezolva ceva ce are o legătură profundă cu cineva, vă puteți conecta cu cineva de la distanță, ori vorbiți cu niște oameni cu care nu ați mai vorbit de mult timp și aflați niște lucruri importante, ori unii dintre voi petreceți timp cu familia sau mergeți în niște locuri, dar împreună cu familia, vă vizitați voi familia extinsă, ori vă întâlniți față în față cu o persoană care reprezintă ceva special în viața voastră. 50-50%. Este un weekend în care să vă și odihniți, dar să faceți și niște lucruri care necesită atenția voastră. Ce frumos! Suntem pe sezonul Scorpionului, uite, data de 2 noiembrie poate fi importantă. Este un fel de împăcare, este un fel de armistițiu, este un fel de decizie. Ori între doi oameni, ori a voastră personală, să treceți peste niște lucruri, să iertați pe cineva sau să vă detașați de un eveniment, de o situație, să acceptați un eveniment, o situație pe care nu puteți scăpa, dar acea acceptare vă scoate practic din încurcătura în care sunteți, din starea de spirit în care sunteți și vă eliberează, astfel încât să vă recăpătați puterea și voința să mergeți mai departe. Pentru alții dintre voi este un eveniment plăcut la care participați, este o împăcare cu cineva, mergeți într-un loc unde vă simțiți sufletul eliberat, poate fi o stare, o liniște interioară pe care o resimțiți acum sau poate pur și simplu găsiți niște promoții, rezolvați niște lucruri importante, cineva vă poate cere iertare, uite, răspunsul este da. Este un moment de ezitare al cuiva anume, ori al vostru, ori al cuiva sau cineva cândva a ezitat, iar acum poate corecta acea situație, astfel încât persoana respectivă care a ezitat cândva să fie pe deplin mulțumită
de modul în care se aranjează lucrurile. Poate fi vorba despre un eveniment, o situație care cândva a avut parte de tensiune, de lipsă de claritate, iar acum se clarifică situația respectivă. Poate fi vorba despre o lipsă de încredere, acolo unde credeți că nu sunt șanse. Dintr-o dată, șansele sunt în favoarea voastră, șansele vă surâd și ține doar de voi înșivă și de modul în care reacționați, vă poziționați voi în fața unui eveniment anume. Se poate schimba ceva și am început prin a vă spune că oamenii nu prea trăiesc în prezent, ci în viitor și în trecut. Din acest moment prezent, dacă vă duceți în trecut, nu aveți cum să modificați ce s-a întâmplat acolo, dar puteți să vă schimbați perspectiva asupra acelui eveniment și acel lucru va influența viitorul. Asta înseamnă că dacă faceți pace voi înșivă în sufletul vostru cu o situație, cu o persoană în acest moment, se poate ca întreaga voastră viață să se schimbe în viitor. Energia ne indică și ne îndrumă să fim blânzi, gentili, diplomați și să avem tact, pentru că, uite, avem aici această figură foarte spirituală, foarte înțeleaptă, care spune că atunci când bine faci, bine și primești la schimb. Hai să vedem și la nivel de plan material sau profesional, financiar, ce se întâmplă. O planificare mai bună. Se soluționează sau se poate soluționa ceva la nivel financiar sau în legătură cu locul de muncă, dacă acolo aveți voi această apăsare. Designer. Așa cum am spus, lucrurile sunt cumva predefinite încă de la nașterea noastră încoace, dar noi avem posibilitatea să ne schimbăm punctul de vedere și să evoluăm pe măsură ce înaintăm în viață. Și uite, exact cum spuneam în introducere, suntem îndemnați să ne exprimăm autentic. Poate fi vorba aici despre o acceptare. Să faci pace în sufletul tău cu o situație. Și o ofertă. Poate fi la propriu o ofertă, să mergeți prin magazine și să găsiți promoții, să faceți niște economii, sau poate fi vorba despre o hotărâre importantă pe care o iei acum, să îți schimbi locul de muncă sau să faci un prim pas în a discuta cu cineva, sau poate cineva face un pas, se gândește pe parcursul weekendului și urmează să vezi acțiune în zilele ce vor urma, în ceea ce te privește. O ofertă, vine o ofertă. Totul se întâmplă în cicluri de 7. 7 zile, 7 luni, 7 săptămâni, 7 ani. Să țineți cont și de asta dacă doriți. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, sunt nebun după tine, topit după tine. Unii dintre voi aveți pe cineva care se gândește constant la voi, v-ar spune niște lucruri, s-ar putea persoana respectivă să nu poată, să aibă alte obligații, dar asta nu înseamnă că nu o va mai face niciodată, ci vine o vreme când. Se poate soluționa o situație foarte tristă sau pentru aceia dintre voi care ați trecut prin evenimente triste și nu le puteți schimba. Puteți totuși să vă ajutați voi pe voi înșivă pentru că altcineva nu are mai bine cum și să vă schimbați puțin punctul de vedere, să faceți tot posibilul să trăiți bine, să vă bucurați de ceea ce aveți sau de ceea ce v-a mai rămas. O lună nouă. Ori este vorba despre începutul lunii noiembrie, ori este vorba pur și simplu despre o inițiativă. Uite, cineva face un pas către tine, înspre tine. Face un pas important. O persoană care se așteaptă să fie întâmpinată cu bucurie sau depinde doar de tine cum se aranjează lucrurile, ce deznodământ se manifestă. Poate fi ceva absolut superb sau poate fi ceva ca și până acum. Pentru alții dintre voi se rezolvă ceva la nivel financiar. Se echilibrează aici situația la nivel financiar. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie nevoie să începeți pe zona de stomatologie un tratament sau aveți de investit niște bani în această direcție, iar pentru alții dintre voi, la ora exactă, vine momentul în care primiți o răsplată, primiți un bonus, primiți un cadou sau cadoul
la nivel energetic pentru voi este acest răspuns, această confirmare. Tu ești favoritul, favorita mea. Vă ajută să știți o informație care vă face pe voi să vă simțiți bine, ficatul, să vă eliberați de o furie. Ați strâns multă furie unii dintre voi și trebuie eliberată, uite, eliberată, se dizolvă o furie, puteți curăța o furie, se face pace, un armistițiu. Este pe punctul de a începe ceva, este pe punctul de a se întâmpla ceva bun. O situație care devine mai flexibilă. Ceva vă eliberează, ceva se eliberează, iar aici avem o broscuță. Acolo unde poate voi ați crezut că cineva v-a tratat greșit, v-a tratat rău, poate acum deveniți mai flexibili, mai îngăduitori, sau poate acolo unde anterior ați crezut ceva anume, situația se poate schimba, se poate îmbunătăți. Aici avem broscuța care se transformă în prinț, ca în basme. Un basm poate deveni realitate. Ceva se poate schimba, ceva se poate repara. Eu vă doresc să aveți parte de un weekend liniștit, să vă odihniți, să fiți bine, iubiți, sănătoși oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!